Cel ce stă sub ocrotire găsește adăpost sub aripile sale puternice. Se odihnește la umbra celui atotputernic, simțind o pace profundă și siguranță. Zice despre Domnul: El este refugiul meu, cetățuia mea, Dumnezeul meu în care mă încred. El poruncește îngerilor săi să te păzească, oferind o crotire constantă și sigură. Să te păzească, chiar și atunci când drumul pare întunecat și greu. Ei te vor purta pe mâini, ca să nu-ți lovești piciorul de vreo piatră ascuțită. Vei călca peste lei și vipere, fără teamă sau entare. Nu te vei teme de groaza nopții, căci El este scutul tău neînfricat. Nici de ciuma care bântuie în întuneric, nici de molima care pustiește totul. Îl voi izbăvi, îl voi ocroti, căci cunoaște numele meu cel sfânt și puternic. Urmăriți-ne pentru mai multe rugăciuni zilnice și lăsați un amin în comentarii.